Salutare fraților și bine ați la o nouă serie. Și astăzi o să ne jucăm, știți voi ce o să ne jucăm noi acum, canalul nostru. O să ne jucăm un pic. Hai să vedem noi. Aici avem, ce să zic, aici este verișorul meu cel mai frumos, Andrei. El are foarte multe expres, foarte multe tale. Și hai să începem. Fraților, dacă vă place și vreți să ne continuăm, dați un like și noi o să ne jucăm. Ok, hai să ne jucăm. Ce scop? Așa, hai să începem. Dați priza mea. Pentru priza mea să dați un like. Haideți, haide, frate, iară reclame. Haide. What the? Ați văzut și... Deci ați văzut? Stați un pic, fraților. Asta este un prieten de-al meu. I-am luat arma, fraților. I-am luat arma. Ce putem să facem? Ok, deci am câștigat. Sau, stați un pic. Cred că l-am câștigat. Să ne luăm. Stați un pic. Contează că damage pot să dau eu. Nu știu unde să pui asta, deci este cam ciudat. O să ne luăm o pușcă și... Așa. Bun, hai să mergem. Nu mi-am băgat skin și asta mă cam enervează. Mi-am băgat skin și... Hai să...
Dacă e bună sau nu. Fraților, rapid să văd. Haideți, mă, ce mă? Aproape tot la mine care îmi place. Hai, frate! Ăsta l-am să-mi face. Morți! Man! Lanțele, fraților! Hai să continuăm. Ia. Scuze pentru că a fost unul de-a meu. Ale, fraților, hai că puteți să câștigăm dacă avem încredere în noi. Frate, stai jos! Stai jos! Ce-am? Sper că o să meargă. Hai să vadă cât de bun sunt. Oh my god, ce skin are asta! Hai să vă față mai bine. Da, de aici! Rele! Ok, fraților, hai să... Oh, de ce nu mor unul de mei? Foarte bine. Dar l-am dus să-l omor eu, ultimul, bă! Adică mi-a dat el foarte mult damage. Stai să-mi iau asta. Okay, 23 de oameni! Să vedem, suntem pe primul loc. Suntem pe primul loc, fraților. Pe primul loc. Da, m-am zis, dacă vă place și vreți să mai continuăm, dați butonul de like. Și un abonament. Nu vreți să dați
să dați like, foarte mult. Ok. Pe unde l-am luat? Asta e cam urât, pentru că eu mă năcășesc și tot e bani. Dar eu nu știu. Și... Ok, dragilor, foarte tare, hai să vedem ce prezentație. Încă o rundă, frate, și o să încheie acest. Oh my god, deci era acolo, fraților, era acolo. Și eu nu l-am văzut. Echipă! Aia mai mult fraiere, ia uitați-vă. Mâncat fraiere. Asta e ultima rundă și o să încheiem meciul. Că astea mă cam și mult. Ăștia, stare, uneori sunt stare, dar nu știu ce am stare. Oh, fraților. Deci, aici o să încheie episodul și dacă vă place, nu uitați să dați un like,